Bun, se vede așa? Da, da. Bun. Care este ideea cu aceste grăsimi, da? Acizi grași? Am văzut și la partea de metabolism. Practic, grăsimile sunt amestecuri naturale, da? Alcătuite din trigliceride. Ce sunt trigliceridele? Sunt de fapt esteri ai glicerolului cu acizii grași. Da? Respectiv, da? Vedem cum arată un triglicerid. Aici e partea de glicerol, da? Partea de glicerol și aici sunt acizii grași. Ce sunt acizii grași? Acizii grași sunt acizi monocarboxilici, deci obligatoriu monocarboxilici, au un număr par de atomi de carbon, da? 12, 16, 18 atomi de carbon, au catenă liniară, deci obligatoriu liniară, nu ramificată, și pot fi saturați sau nesaturați. Nesaturați, adică au duble legături, da? Au legături duble în interiorul lor cu configurație cis, obligatoriu, nu trans. Da? Atenție, obligatoriu, configurație cis, o să învățăm la izomerie, ce înseamnă configurația geometrică, da? Izomeria geometrică. Avem mai multe numerotări a atomilor de carbon, asta nu prea ne interesează, nu o să o discutăm, nu prea se cere în grile. Dar reținem așa, că acizii grași pot să fie saturați și nesaturați. Cei saturați, cei mai des întâlniți, avem acidul miristic, da, care se notează cu simbolul 14 la 0. 0 însemnând numărul de legături duble, adică are 0 legături duble, deci e un acid gras saturat. Acid miristic, dar are 14 atomi de carbon. Se mai cheamă acid tetradecanoic. Tetradeca adică 14. Da? Acid palmitic cu 16 atomi de carbon. Acid stearic cu 18 atomi de carbon. Da? Bun. În general de la 4 în sus. Da? Acidul butanoic considerat a fi primul acid gras. Da? Cel mai mic. Da? Și cu cât creștem în număr de atomi de carbon, cu atât sunt catene și molecule din ce în ce mai mari. Acizii grași nesaturați au o legătură dublă sau două legături duble în molecula lor. Acidul palmitoleic, da? Are o legătură dublă. Se mai cheamă hexadecenoic. Hexadecenoic, adică are o legătură dublă undeva în moleculă. Acidul oleic are 18 atomi de carbon, o legătură dublă în moleculă, și acidul linolenic are două legături duble în moleculă. Ăștia 6 acizi grași sunt cam cei mai importanți, da? Cei mai des întâlniți. Sigur că mai sunt câteva, dar o să îi descoperim și în grile și o să-i notăm la momentul respectiv. Cum se denumesc trigliceridele astea? Se indică numărul fiecărui radical acil și poziția în molecula de glicerol. Ce e radicalul acil? Adică acidul gras. Da? Dacă ne uităm așa, acizii ăștia de mai sus trebuie învățați, da? Cum arată și denumirea lor. Dacă ne uităm mai sus, da? Aici avem un rest de acid, da? Un rest de acid oleic, un rest de acid palmitic și un rest de acid stearic. Da? Și trigliceridul îl numim 1 oleo, 2 palmitil, 3 stearil, glicerol. Da? Sau mai prescurtat, oleo-palmitostearină. Da? Am molecula de glicerol, am OCO. Aici e esterificare, practic. Da? E reacția de esterificare a alcoolului. Cum am văzut, alcool cu acid. În cazul ăsta am glicerolul cu acizii grași. Formează trigliceride. Da, sau 1,2 dipalmitil, 3 stearil, glicerol și tot felul de combinații între ele. Pot exista grăsimi sau lipide, da? Simple, în care toți radicalii provin de la un singur acid gras, sau lipide mixte, în care radicalii provin de la acizi grași diferiți. Da? Da? Tot felul de acizi grași cu, să zic, total diferiți, în care toți cei 3 acizi grași sunt diferiți, doar 2 să fie diferiți, da? Lucruri de genul ăsta. Pot să fie după origine grăsimi vegetale,
în general se numesc uleiuri și au consistență lichidă, sau animale. Da? Dacă sunt grăsimi animale, de obicei unt, untură și sunt solide. Acum nu-i o regulă generală aplicabilă, pentru că există și grăsimi solide vegetale. Uite cum e uleiul de palmier, spre exemplu, sau uleiul de cocos, dacă e solid la temperatura camerei. Dar există și grăsimi animale lichide, uite cum e seul, da? Seul de la ierbivore, de la oaie, nu știu, da? E o grăsime așa mai lichidă, deși animală, efectivă. Dar în general cele animale sunt solide. Marea majoritate sunt solide. La nivelul grăsimilor, mai ales a uleiurilor vegetale, poate apărea fenomenul de sicativare. Sicativarea asta e în momentul când se usucă suprafața unui ulei, spre exemplu uleiul de palmier, dacă ai văzut, sau suprafața vopselurilor, da? Sau a uleiurilor, mai ales uleiurile relativ sintetice. Formează așa o peliculă pe suprafață, ca și când s-ar usca. Da? Ăla e fenomenul de sicativare, așa se cheamă, în care grăsimile în contact cu oxigenul formează acea peliculă la interfața dintre oxigen și grăsimi. Da? Se cheamă sicativare. Există grăsimi sicative și nesicative. Cele nesicative nu formează pelicula respectivă. Am înțeles un pic? Da. Bun. Ca și proprietăți chimice, cea mai importantă e reacția de hidroliză. Da? Reacția de hidroliză se poate realiza în mediu acid, în care am un lipid, apă, 3 molecule de apă, o reacție în dublu sens, o reacție de echilibru. Da? Pe mediu acid formez molecula de glicerină sau glicerol și acizii grași componenți. În cazul ăsta eu am luat 1,2-dipalmitotresteariglicerol, da? Sau dipalmitostearină. În reacție cu apa formez 2 molecule de acid palmitic, una de acid stearic și o moleculă de glicerol, adică exact din ce era compusă substanța respectivă. Reacția asta în mediu acid are loc în interiorul organismului uman. Da? Așa descompune organismul uman trigliceridele, da? În digestia lui. Da? Așa descompune lipaza, uite că tot vorbim despre ea. Da? Lipaza descompune trigliceridele în acizi grași de diferite lanțuri de atom de carbon și glicerol, care mai apoi urmează căile metabolice, da? Pe care le-am și discutat. Asta e în mediu acid, dar în industrie se folosește în mediu bazic, care se mai cheamă reacție de saponificare. Așa se formează săpunurile. Da? Ce reprezintă săpunurile? De fapt, avem trigliceridele în reacție cu hidroxidul de sodiu, formează molecula de glicerol și săruri de sodiu ale acizilor grași. Da? Stearat de sodiu, palmitat de sodiu, oleat de sodiu. Ei, sărurile de sodiu ale acizilor grași se numesc săpunuri. Da? De acolo vine denumirea de săpun. Săpunuri de sodiu. Sau, dacă nu am sodiu, am, nu știu, potasiu. Săpunuri de potasiu, de calciu, de magneziu, pot fi cam orice fel de metale și diferă consistența săpunului obținut. Da? În funcție de ce metale am. Săpunurile lichide, da? Care se folosesc, în general sunt săpunuri calcice. Da? Au și o componență calcice și în general se păstrează și glicerolul, pentru că glicerolul ajută la hidratarea pielii până la un punct. Și există niște indici pe care îi folosim, asta o să ne întâlnim mai ales în probleme, și anume indicele de saponificare, care reprezintă cantitatea de hidroxid de sodiu în miligrame folosită la saponificarea unui gram de grăsime. Asta e un pic mai greu de procesat și un pic mai greu de vizualizat. Reținem definiția asta pentru grile de teorie. La probleme o să vezi exact unde și cum o aplicăm. Nu e nimic complicat, e pur și simplu niște fracții de făcut. Dar reținem, da? Miligrame de hidroxid de sodiu la 1 gram de grăsime. Asta e reacția de hidroliză. Reacția de hidrogenare reprezintă adiția de hidrogen la dublele legături ale unor trigliceride nesaturate. Adică am o trigliceridă nesaturată. În cazul ăsta am o trigliceridă care conține și acid oleic. Adaug hidrogen la temperatură ridicată, presiune ridicată și transform acidul gras inițial nesaturat într-un acid gras saturat, respectiv 1,3-distearil 2-palmitil glicerol. Da?
Reacția de hidrogenare se folosea în trecut la obținerea margarinei. Da? Luam ureiurile de palmier în general sau diferite alte ureiuri, le introduceam într-o cameră de presurizare și obțineam margarina, da? Sau acidul sau acizi grași saturați, din acizi grași nesaturați. Actualmente nu prea se mai folosește pentru că procesul de fabricare în trecut al margarinei era unul cu alterarea proprietăților organoleptice, adică margarina care se obținea nu era foarte sănătoasă, din cauza că se obținea prin procesele astea, conținea metale grele, conținea nichel, scandiu, plumb, da? Deci nu era în regulă. Actualmente margarina obținută prin procesele din ziua de azi e relativ mai bună. Da? Per total nu e cel mai strălucit aliment, dar e ceva mai sănătoasă decât în trecut. Bun, și mai avem adiția halogenilor, brom-iod. Da? O adiție simplă de halogen la dubla legătură. În general utilizăm iod, da? Adică luăm același triglicerid nesaturat cum am avut mai sus. În reacție cu iodul obținem 1-linoleil, da? Diodo 2-palmitil-3-steariclicel. Acum nu-i neapărat să știi denumirea, dar nu asta e ideea. Ideea este să observăm că la dubla legătură, care era inițial dublă legătură, actualmente e o legătură cu iod. Da? Cum am învățat la alchene, la alchine, da? Adiționăm halogen. Da? Iod, clor nu prea, da? Clorul mai puțin la trigliceride, dar iod, brom, da? se pot folosi. Și aici avem un indice de iod, da? Care reprezintă cantitatea de iod în grame necesară halogenării a 100 de grame de grăsime. Iarăși mai greu un pic de procesat și de vizualizat, o să vedem când facem probleme, dar reținem definiția asta. Cât iod, da? Câte grame de iod îmi sunt necesare să îmi halogenez 100 de grame de grăsime. Deci aici avem grame la 100 de grame de grăsime, mai sus am avut miligrame la 1 gram de grăsime, da? La indicele de saponificare. Și cam asta, da? Cu grăsimile. Am înțeles un pic. Da, pe mine m-a șocat acolo cu margarina. Da. Așa se făcea în trecut. Actualmente